Te salut, tot eu sunt Laurențiu și în acest video am să te învăț o abilitate cu care tu vei putea să faci bani în mediul online. Și în momentul în care spun că vei putea să faci bani în mediul online, crede-mă că poți să faci destul de mulți bani. Poți să faci undeva la peste 1000 de euro cu o singură abilitate pe care urmează să ți o arăt în acest video, iar această abilitate o să o înveți practic la finalul acestui video în mai puțin de 5 minute. Hai să vedem despre ce este vorba și să vedem cui te adresezi tu cu această abilitate. Aș vrea în primul rând să conștientizezi că în momentul de față în social media, adică pe toate rețelele de socializare, și anume TikTok, Instagram, YouTube, Facebook și așa mai departe, sunt promovate videourile scurte, care se numesc short video sau reels și așa mai departe. Ideea în limba română este că acestea se numesc videouri scurte. Bun, de ce toată lumea promovează aceste videouri scurte? Pentru că este un trend și toată lumea se promovează și promovează serviciile pe care le au sau efectiv nu doar că își promovează serviciile și produsele sau business-urile, își promovează efectiv brandul personal sau dau informații valoroase oamenilor. Ideea este în felul următor, că toți oamenii în momentul de față își creează videouri scurte ca să le promoveze pe social media. Și deci vreau să conștientizez următorul lucru. Sunt două categorii de persoane, bine, sunt mai multe categorii de persoane care primesc aceste informații, dar acum aș vrea să mă adresez strict la două categorii de oameni care primesc aceste informații care sunt livrate prin aceste videouri scurte. Și prima categorie de oameni este acea categorie de oameni care sunt auditivi. În momentul în care ei văd un video, ei se uită la acel video și fiind auditivi, se uită până la final și sunt atrași de acel video. Dar mai sunt și oameni care sunt vizuali, cum sunt eu. Eu nu sunt auditiv, eu sunt vizual, eu trebuie să văd. Mie dacă îmi dai un video în care cineva îmi vorbește foarte mult, fiindcă nu sunt auditiv și fiindcă sunt vizual, pe mine nu mă captează acel video. Sau chiar dacă mă captează, la un moment dat încep să mă plictisesc și îmi iau telefonul în mână și mai fac și altceva paralel în timp ce această persoană vorbește, pentru că nu mă captează, fiindcă eu nu sunt auditiv. Eu sunt vizual. Eu ca să fiu captat de acel video, mie trebuie să-mi arăți subtitrare pe text. Da? Subtitrare pe video trebuie să-mi arăți mie. Deși video este în limba română, eu am nevoie de subtitrare în limba română ca să pot să mă ții captat, să fiu acolo prezent cu tine și să pot să preiau informația. Bun. Și ți-am spus de aceste două categorii pentru că majoritatea oamenilor, în momentul în care fac un video pentru a se promova pe ei înșiși sau pentru a-și promova produsele, fac doar videouri auditive doar cu vocea. Și aceasta este o nevoie în piață, unde oamenii au nevoie de conștientizare, în primul rând, că sunt și oameni vizuali care au nevoie de text ca să poată să fie captați și să vadă informația. Și aceasta este abilitatea pe care urmează eu acum să vă arăt. Cum puteți voi să adăugați subtitrare pe un video. Și am să vă arăt în câteva minute, în mai puțin de 5 minute, am să vă transmit această abilitate pe care o am să vă transmit vouă, astfel încât voi în mai puțin de 5 minute să înțelegeți cum să adăugați o subtitrare pe orice video în limba română. Și nu doar că vă transmit abilitatea în 5 minute, în maxim un minut, în maxim un minut, voi veți adăuga acea subtitrare pe acel video. Și cu această abilitate voi veți putea să faceți bani. Odată ce veți dezvolta această abilitate, să puteți să puneți subtitrare pe un video în mai puțin de un minut și să mai editați un pic subtitrarea, să mai puneți o virgulă, o întrebare sau ceva de genul acesta, să arate frumos, mai editați acel video maxim 5 minute. Deci, într-un minut puneți subtitrarea și în maxim 5 minute îl mai editați. În maxim 6 minute, hai să spun maxim 10 minute, ați terminat de editat un video de un minut. Da, un video de 60 de secunde, maxim 10 minute. Acum imaginați-vă câte videouri din acestea puteți să faceți. Pentru că odată ce veți avea această abilitate, veți putea să vă duceți către oameni ca să îi faceți în primul rând să conștientizeze că au nevoie de subtitrare text pe videourile lor, să se adreseze și către cei care sunt vizuali, să-i capteze și pe cei care sunt vizuali și bineînțeles ei vă vor plăti. Și să știți că oamenii trăiesc cu impresia, pentru că așa era până acum, în momentul în care cineva spunea o subtitrare pe un video, să-ți ia foarte mulți bani. De ce? Pentru că era foarte mult de muncă. Sunt
foarte multe programe extrem de complicate unde trebuie să ai super abilități ca să poți să pui o subtitrare pe un text. Să scrii, dura ore în șir să faci un singur video. Ore, 5, 6, 7, 8, 10 ore putea să dureze un singur video. Acum, prin informația pe care urmează să ți-o transmit, mai puțin de un minut pui subtitrarea și în maxim 10 minute videoul l-ai terminat. Indiferent de video. Și subtitrarea în limba română, să o pui automat. Bun. Acum, după ce vei avea această abilitate, tot ce trebuie să faci este să te promovezi, te duci către aceste persoane și le spui, vrei să-ți adaug subtitrare pe text? Dacă ei spun da, tu le spui, ok, haide să dăm videourile și lasă-mă să spun subtitrare pe text. Sau îi contactezi la telefon, îi contactezi prin mesaj, pe Instagram, prin diferite metode. Îi contactezi, le lași un mesaj la videourile lor dacă vor acest serviciu și așa mai departe. Poți să spui un anunț pe OLX că adaugi subtitrări pe videouri. Dacă cunoști limba engleză, îți recomand să faci un cont pe Fiverr sau pe Upwork, fiindcă acolo vor veni clienți către tine ca să-i adaugi subtitrare pe text, dar este să știi limba engleză. Sau poți să-ți faci un video, să-ți faci tu singur un video și spui salut, sunt X și abilitatea mea este să adaug subtitrări pe videouri și caut persoane care doresc acest serviciu, da un exemplu, da? Și pui acel video, îl postezi pe TikTok, faci o campanie sponsorizată, să faci videoul viral, să știe oamenii de tine și ei te vor căuta. Sau acel video îl promovezi pe TikTok, pe Facebook, pe Instagram, pe YouTube, unde vrei tu, da? Și oamenii te vor contacta sau îi contactezi tu, depinde de tine cum vei aborda această strategie. Ceea ce vreau să spun este că este foarte simplu de găsit clienți ca să poți să dezvolți această abilitate și să primești bani pe ea. Acum, câți bani poți să primești? Păi, ei niciodată nu vor ști că tu faci un video în 10 minute. Ei vor crede că tu lucrezi la el 2, 3, 4, 5 ore. Da? Și prețurile sunt destul de mari. Acum, tu nu trebuie să ai prețul exagerat de mare. De exemplu, poți să faci pachete de 100 de euro, de 200 de euro, de 300 de euro și așa mai departe. Poți să faci, de exemplu, un pachet 100 de euro, 5 videouri. Da? Sau 200 de euro, 10 videouri. Sau 30 de videouri, 250 de euro. Da? Pentru că omul spune, ok, îți dau 30 de videouri, îți fac ei 30 de videouri, îți dau cele 30 de videouri și ei te plătesc, nu știu, 300 de euro, da? Pentru 30 de videouri. Și în momentul acela, tu ai luat 300 de euro ca să faci, să pui subtitrare pe 30 de videouri, iar tu acele 30 de videouri le faci în maxim o zi și ai făcut 300 de euro într-o singură zi. Acum, dacă ai, nu știu, 10 clienți, ai 3000 de euro. Dar hai să nu ne gândim atât de departe, pentru că ei te vor recomanda și așa mai departe. Dar ți-am dat ca o viziune. Dacă ai 10 clienți, ai 3000 de euro. Dacă ai 3 clienți, ai 1000 de euro. Da? Ai 900 de euro. 1000 de euro o faci cu lejeritate, cu această abilitate pe care urmează să ți-o spun acum. Este cât se poate de simplu. Trebuie doar să știi de ea și să te bucuri că tocmai ai primit-o. Haideți să-ți arăt cum se face această abilitate. Eu acum voi lua un video și o să fac un test cu tine și o să fac un video în timp real, da? Pornesc un telefon pe care l-am aici la îndemână și spun așa. Salut, sunt Laurențiu. De fapt, Laurențiu Flora este numele meu și fac acest video în mod special ca să pot să le arăt la prietenii mei, cum pot să adaug subtitrare pe un text în mod automat în mai puțin de un minut. Haideți să vedem acest video și cum se adaugă această subtitrare în mod automat și cum pot ei să câștige bani cu această abilitate. Tot ce trebuie să faceți este să instalezi această aplicație care se numește CapCut. Deschizi această aplicație, CapCut, și după aceea te duci la proiect nou și selectezi video pe care vrei să îl adaugi. Salut! În cazul meu, acesta este videoul. Înainte să editezi videoul, trebuie să știi în ce format vrei să-l salvezi. Jos aici, te duci și scrie format. Formatul acesta 9.16 se potrivește pentru TikTok, Instagram Reels, Facebook Story și așa mai departe, YouTube Short și peste tot se potrivește. Dacă vrei, pentru YouTube, un video care este un video lung, folosiți formatul 16.9 pentru videouri lungi, dar pentru videouri scurte,
în formatul acesta 9-16. Apoi, după ce ți-ai selectat formatul, te duci înapoi la început. Și acum apeși pe a treia opțiune unde scrie text. După ce ai adăugat unde scrie text, ai dat click, te duci tot la a treia opțiune unde scrie subtitrări automate. Și dai click aici unde scrie subtitrări automate. Lași totul așa cum este, sunet original, selectare limba română și dai start. Și în momentul de față începe să se adauge subtitrarea în mod automat, singură. Practic, nu ai adăugat-o tu, s-a adăugat automat. Acum, dacă vedeți că s-a adăugat aici subtitrarea și acum eu trebuie să o fac un pic mai mare. Dacă dau click pe ea, vedeți că apare aici, dau un pic click pe ea sus și mă duc la stil. La stil ca să o fac un pic mai mare. Stilul aici la dimensiune trebuie să fie undeva la maxim 12 din punctul meu de vedere. 12, maxim 13. Da? Ok, las 13. Apoi la stil, la font, trebuie să las sistem. Sistem ca să poată să se vadă diacriticele în limba română, fiindcă am testat toate astea și doar sistem se potrivește pentru diacritice. Acum, în momentul în care am dat click, pot să editez un pic textul. Să pun T mare, T salut, pot să pun o virgulă, să fie corect gramatical, Laurențiu Flore. Da? Perfect. Și am dat click. Acum, dau play. Laurențiu Flore este numele meu și în acest video am să fac o simulare prin care le arăt prietenilor mei cum se adaugă o subtitrare automată în mod automat. Uite, de exemplu, aici în mod, eu am făcut A și scot acel A. Da? Pentru că subtitrarea mi-a luat și acel A. Scot aici acel A și las în mod automat. Da? Iar ei să dezvolte această abilitate pentru a câștiga bani cu ea. Te salut și îți doresc mult succes. Uite, de exemplu, aici unde te salut, dau click aici și te salut. Pot să pun și eu T mare și îți doresc mult succes. Pot să pun semnul exclamării și aici pot să pun papa, de exemplu. Da? Acum, îți mai dau două informații. În momentul în care dai click pe oricare din text, că se face peste tot, și vrei să editezi, dai click aici ca să editezi, da? Deci la font lași sistem, la stil, aici lași dimensiunea textului. Apropo, textul poate, trebuie să fie obligatoriu sub gât aici, da? Sub gât sau deasupra capului. Și îți mai dau o singură informație, de fapt două informații îți mai dau. Aici la stil, dacă apeși pe T-ul ăsta, pune subtitrarea cu galben. Dacă apăs pe albastru, pune cu albastru. Dacă apăs cu roz, mi-o pune cu roz. Dacă vreau să am background la subtitrare, e așa, dacă vreau background așa, pot să pun cum vreau eu, da? Eu vreau să mă leg de tricoul meu și o să merg cu subtitrarea aceasta. Și eu o să mai spun legat de animație. Te mai duce aici în dreapta la animație. Și aici ai multe animații despre text cum să apară. De exemplu, poți să pui karaoke ca să se facă așa de la stânga la dreapta. Sau poți să pui să apară așa textul. Poți să pui mai multe animații cum vrei tu. Sau poți să nu pui deloc. Cum alegi tu. Și hai să vedem cum arată. Apropo, ca să poți să editezi textul, această linie albă trebuie să fie pe text ca să apară. Dacă este aici, nu mi-apare textul. Deci linia albă trebuie să fie pe text. Și acum să înceapă videoul, să vedem cât mi-a luat. Mi-a luat câteva minute. Te salut, Laurențiu Flore este numele meu și în acest video am să fac... Hai să-l fac chiar așa mare. Te salut, Laurențiu Flore este numele meu și în acest video am să fac o simulare prin care le arăt prietenilor mei cum se adaugă o subtitrare automată în mod automat, iar ei să... dezvolt această abilitate pentru a câștiga bani cu ea. Te salut și îți doresc mult succes. Pa, pa. Despre asta este vorba. Iar în momentul în care vrei să exporti videoul, dai click aici, în dreapta, și se face acest cadran. Și poți să distribui direct pe TikTok
Și ai mai multe opțiuni, pe WhatsApp, pe Instagram și așa mai departe, dacă folosești pentru canalul tău. Gata, asta este tot. Îți doresc mult succes să faci cât mai mulți bani și să-ți dezvolți această abilitate. Mă bucur că am putut să fiu de folos. Pa, pa!